Doamnelor, domnilor, Hristos a înviat și bine v-am găsit, sunt Sandu Scobioara, vă prezint știrile Vocea Basarabiei. Iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. Bătălie pentru CSM, magistrații s-au reunit la adunarea generală a judecătorilor, detalii la știri. Cristian Rizea, condamnat penal în România, a fost expulzat din Republica Moldova, mai multe vă spunem în jurnal. Rusia a atacat în această dimineață mai multe orașe din Ucraina, inclusiv capitala Kiev și regiunile centrale și sudice, iar cel puțin 9 persoane au fost ucise. Scandal la adunarea generală a judecătorilor, unde continuă dezbaterile pe marginea alegerilor membrilor Consiliului Superior al Magistraturii. Judecătorul Anatolie Țurcan a fost revocat din funcția de președinte al adunării. Tensiunile au început după ce acesta i-a cerut colegei sale, Nina Cernat, președinta interimară a CSM, să se retragă din prezidiu. Asta chiar în timp ce Cernat l-a invitat la tribună pe membrul non-judecător al CSM, Ion Guzun, pentru a ține un discurs. După mai bine de o oră de replici și dezbateri, Viorica Puica a fost aleasă președinta adunării generale a judecătorilor. La eveniment participă și ministra Justiției, Veronica Mihailov-Moraru. Domnul Guzun, dumneavoastră ați planificat pe azi, noi judecători pe azi avem planificat alegerea membrilor în Consiliul Superior al Magistraturii. Nu dispunem de suficient timp, cred eu, pentru a procede la audiere, la cuvinte de salut, etc., la planuri mărețe pe viitor. Doamna Cernat, ar trebui totuși să aveți o leacă de simț și să aveți în vedere că adunarea generală a jucătorilor astăzi continuă și nu ați fost nici în drept să vă urcați pe scenă. Țurcan, de ce eu am și evidențiat că v-am invitat la începutul adunării, nu ați dorit să vă prezentați. Am evidențiat ulterior că acord cu cuvântul domnului Guzun și veniți și continuați mai departe adunarea. Vă rog, trebuie să stimăm unul pe altul. Abținerea mea, care am declarat-o de a fi în continuare președinte adunării generale, eu singur nu o mai susțin și nu o susțin din motivul că astăzi, prin modalitatea de deschidere a adunării generale și prin ceea ce se încearcă să petrece în această sală, în fața adunării generale a jucătorilor care prezintă elita statului, necătând la ponegrelele care, la luptă cu, ca în veacurile medievale, la lupta cu vidmi, degrabă să trebuiască să instituim grupe operative care să ne vineze prin sate. Ulterior, judecătorii prezenți la ședință au decis cu 188 de voturi pentru revocarea lui Anatolie Țurcan din funcția de președinte al ședinței adunării și secretarul adunării generale a judecătorilor, Gheorghe Balan, s-a retras. Acesta a afirmat că nu mai vrea să își exercite atribuțiile. Doierea ca diocelo a puterii judecătorești se termină echilibru care trebuie să fie în orice stat, între cele trei puteri. Mulțumim, stimați colegi, pentru încrederea care mi s-a dat pentru data trecută la adunare. Cu această activitate a mea, ia sfârșit. După mai multe încercări, Viorica Puica a fost aleasă președinte al adunării generale a judecătorilor, iar Nelia Budăi, secretară. În deschiderea adunării generale, ministra Justiției, Veronica Mihailov-Moraru, a făcut apel la unitate pentru ca reforma justiției să fie dusă la bun sfârșit. Indiferent de toată deschiderea și eforturile depuse de către minister, obiectivele concrete nu vor fi atinse în absența unei înțelegeri și viziuni comune privind cele necesare sistemului, dar mai ales în lipsa unei asumări reciproce de responsabilitate. Menționăm că peste 300 de judecători s-au reunit astăzi la adunarea generală a judecătorilor, din cei aproximativ 400 care activează în sistem, un număr suficient pentru cvorum. Pe ordinea de zi este subiectul alegerii membrilor permanenți ai Consiliului Superior al Magistraturii. Asta după ce adunarea generală a judecătorilor a amânat numirea membrilor Consiliului Superior al Magistraturii în ședința din 17 martie, decizie criticată de autorități și societatea civilă. Amintim că în aprilie 2022 a fost lansată o procedură de evaluare a magistraților prin crearea unei comisii independente, cunoscută drept Comisia Preveting. Aceasta a selectat 5 candidați pentru funcția de membru al CSM, dar deciziile sale au fost contestate de magistrați, iar la întrunirea din 17 martie au amânat luarea unei decizii. Ex-deputatul român Cristian Rizea, condamnat la 4 ani și 8 luni de închisoare în România, a fost declarat de către Inspectoratul General pentru Migrație persoană indezirabilă pe teritoriul Republicii Moldova pentru un termen de 15 ani. Rizea a fost preluat de polițiștii români.
Inspectoratul General pentru Migrație informează că, potrivit procedurilor legale, Cristian Rize a fost îndepărtat sub escortă de pe teritoriul Republicii Moldova de către personalul specializat. Acesta a fost escortat spre Vama Leușeni pentru a fi extradat autorităților române. A rămas fără cetățenia Republicii Moldova pe 2 noiembrie 2020, printr-un decret semnat în acest sens de fostul șef de stat Igor Dodon. Rize a obținut documentul în 2017. Acesta a fost cercetat la Chișinău într-un dosar penal pentru fals în declarații, fiind învinuit de procurorii moldoveni că a mințit când a declarat că nu are probleme cu legea atunci când i-au fost perfectate actele pentru cetățenia Republicii Moldova. Cristian Rize se află în căutare internațională pe canalele Interpol cu scop de arest și extradare din 2019, în vederea executării pedepsei în România pe un termen de 4 ani și 8 luni de închisoare pentru infracțiunea de trafic de influență, spălare de bani și influențarea declarațiilor, conform sentinței definitive emise de Înalta Curte de Casație și Justiție a României. Proiectul de lege pentru denunțarea acordurilor privind crearea și activitatea posturilor de televiziune comune pentru spațiul CSI, MIR-TV și MIR-24 a declanșat replici dure la ședința Parlamentului. Inițiativa a fost prezentată în plenul legislativului de secretarul general al Guvernului, Artur Mija. Autorii proiectului condamnă instituția de propagandă și manipulare și reflectarea neobiectivă a războiului din Ucraina. Denunțarea de participare a țării noastre la activitatea companiei MIR va contribui la economisirea resurselor financiare și, probabil mult mai important, va reafirma angajamentul Republicii Moldova de a proteja spațiul audiovizual național și regional pentru a asigura securitatea noastră informațională. Că în perioada anilor 2000-2022, din bugetul de stat, către reprezentanța din Moldova a companiei MIR, au fost achitate mijloace financiare în sumă de circa 43 milioane lei. Aici sunt impozitele și celor care vorbesc în limba rusă, care vor să fie, să aibă legătură cu alte state ale lumii și prin acest post ei au avut această legătură. Au putut să facă cunoștință cu multe evenimente culturale, economice din alte țări. Cum vă gândiți, aceste persoane nu sunt acum cumva limitați și lizați în drepturile lor? Această televiziune la care Moldova este fondator are un statut în care este interzis promovarea mesajelor militariste și pe ce motive? Că televiziunea MIR, apropo, este și în țările europene, și în Statele Unite, și evident că în țările din regiunea noastră. Dar există două țări care participă la administrarea acestei televiziuni, Armenia și Azerbaijan, care au zeci de ani de zile conflict armat, un conflict dureros din Karabakh. Și în ambele țări această televiziune există și ei nu arată, nu reflectă niciodată acest conflict militar. Subiectul nu l-a lăsat indiferent nici pe deputatul Partidului Acțiune și Solidaritate, Dan Perciun, care i-a numit trădător pe deputații care susțin televiziunea MIR. Trebuie să existe niște limite în servilismul vostru față de ruși. Rușine, documentați-vă. Și nu mă refer la toți, că sunt suficient pentru dumneavoastră care măcar au bunul simț să tacă. Dar sunt niște individi care cu fiecare ocazie, dacă pot pupa cizma rusească, o fac și mai luau un bani de la șor. Dacă cineva crede că noi suntem destul de nebuni să plătim în fiecare an 2 milioane de lei pentru propagandă antistatală, deci vă greșiți amarnic. Dar noi nu o să plătim 2 milioane pentru de lei. Nu fiți trădători de țară, nu fiți rușine pe fața acestei națiuni. Gândiți-vă la cetățenii acestei țări. Doamne ferește! Deci eu tare sper că acum, peste 4 ani, noi să închidem această filă urâtă în Republica Moldova, în care noi aveam așa niște indivizi rămași în Parlament. Recent, autoritățile de la Chișinău au refuzat să financeze acest post de televiziune. În perioada anilor 2000-2022, din bugetul de stat către reprezentanța din Republica Moldova a teleradiocompaniei interstatale MIR, au fost achitate mijloace financiare în sumă de circa 40,3 milioane de lei. Republica Moldova marchează 9 ani de când a obținut regim liberalizat de vize cu Uniunea Europeană. În această perioadă, peste 2,4 milioane de cetățeni au călătorit mai mult de 9 milioane de ori în statele UE. În baza acordului încheiat în acest sens, cetățenii moldoveni se pot deplasa în țările UE și Schengen fără vize, doar cu pașaportul biometric.
Cu ocazia marcării a 9 ani de la instituirea regimului liberalizat de vize cu UE, șeful diplomației Republicii Moldova, Nicu Popescu, a transmis un mesaj în care a menționat că liberalizarea regimului de vize cu UE a fost unul dintre pașii importanți în direcția aderării la Uniunea Europeană. În această perioadă de timp, peste 2,4 milioane de moldoveni au călătorit în spațiul european, având oportunitatea de a-și întâlni prietenii și familiile, sau de a vizita locurile turistice din țările respective. Totodată, regimul liberalizat de vize a oferit oportunități noi pentru schimbul de experiență, cunoaștere și dezvoltare personală și a consolidat legăturile interumane, culturale și sociale dintre Republica Moldova și Uniunea Europeană. Liberalizarea regimului de vize cu UE a fost unul dintre pașii importanți în direcția aderării la Uniunea Europeană. În continuare, rămânem ferm angajați în procesul de reforme și modernizare a Republicii Moldova, pentru a asigura o dezvoltare sustenabilă, astfel încât țara noastră să devină membru cu drepturi depline în UE într-un termen cât mai restrâns. A menționat șeful diplomației Republicii Moldova. Liberalizarea vizelor a intrat în vigoare pe 28 aprilie 2014. Regimul de călătorii fără vize cu Republica Moldova a avut un impact semnificativ asupra vieții cetățenilor, permițându-le să exploreze noi culturi, să călătorească în scopuri de afaceri și educație sau să-și viziteze mai des rudele stabilite în afara țării. Atât timp cât poporul va fi unit, nicio influență rusă nu va putea să frângă spiritul liber al moldovenilor, a menționat vicepreședintele Parlamentului Mihail Popșoi în cadrul sesiunii de primăvară adunării parlamentare a Consiliului Europei, unde a fost dezbătut subiectul privind rolul Rusiei în escaladarea tensiunilor în Republica Moldova. Vicepreședintele Parlamentului a vorbit despre influența rusă în Moldova și s-a referit la necesitatea aplicării sancțiunilor internaționale împotriva celor care încearcă să destabilizeze situația. Promotion of separatism, energy blackmail, media propaganda, instrumentalization of the church, and most cynically, the weaponization of poverty by fugitive oligarchs who are all too eager to play the Kremlin's bidding in order to avoid prison. Similarly, other pro-Russian politicians in Moldova can't wait for the toppling of the current legitimate government in order to return the Russian boot to Moldova to help them oppress the Moldovan people. De asemenea, vicepreședintele Parlamentului a accentuat eforturile depuse de autorități pentru apărarea statului și continuarea parcursului european. Moldovans have made their choice. The choice to live in democracy with freedom and safety. The choice is made every day when implementing crucial, difficult reforms in the judiciary, building resilience in state institutions, including in the security and defense sector. This choice will be on display loud and clear on May 21st, when Moldovans will gather to a national rally in support of European integration. Sesiunea de primăvară a APCE are loc în perioada 24-28 aprilie la Strasburg. Agenda evenimentului a mai inclus discuții despre strategiile politice de prevenire și pregătire pentru dezastre naturale și înfruntarea consecințelor acestora, precum și despre protejarea democrației, a drepturilor și a mediului în comerțul internațional. APCE este formată din peste 300 de deputați delegați de către legislativele naționale ale celor 46 de state membre ale Consiliului Europei. În luna mai, societatea pe acțiune Energocom va procura 92% din necesarul de energie electrică de la centrala termoelectrică moldovenească din regiunea transnistriană. Astfel, malul drept va fi asigurat luna viitoare cu 290.000 de MWh la un preț de 66 de dolari per MWh, cu aproape 10% mai puțin decât în ultimele 4 luni. Tariful a fost agreat luna trecută pentru jumătate de an înainte. Restul energiei electrice va fi achiziționată din Ucraina, un volum total preliminar de 30.000 de MWh. Prețul pentru orele de zi constituie 95 de dolari per megawatt-oră, iar pentru orele de noapte 55 de dolari per megawatt-oră. Este primul contract semnat de Energocom care are prețuri distincte pentru orele de zi și de noapte. Astăzi este ultima zi de agitație electorală în Găgăuzia. Locuitorii regiunii sunt așteptați duminică, 30 aprilie, să acorde votul unuia dintre cei 8 candidați la funcția de bașcan. Unii analiști politici presupun că există o oarecare probabilitate ca aceste alegeri să nu fie validate din cauza prezenței scăzute la urnele de vot. Vocea Basarabia a întrebat locuitorii orașului Cadăr Lungă dacă vor participa la alegerea bașcanului din Găgăuzia și dacă au decis pentru cine vor acorda votul.
Numai decât. Asta e o datorie. Ați ales candidatul? Da! Ферм. Ферм же дома декит. Я не буду. Почему? Я открыта, потому что я не доверяю своему государству. Я знаю всю эту политику. Не хочу. Да. Определились, за кого будете голосовать? Пока не до конца, но уже есть двое, между которыми разрываюсь. Вы можете их назвать? Ну, на данный момент это Дудогла и Узун. Буду. Определились с кандидатом? Скорее да, чем нет. Да. Вы можете его назвать? Нет. Почему? Ну, потому что это мое личное мнение. Я хочу его оставить при себе и выразить уже на голосовании. Вы уверены в этом кандидате, которого будете выбирать? Да. Более. То есть вы его знаете, программу и так далее? Конечно, да. Нет. Почему? Потому что нет достойных кандидатов. То есть из 8 кандидатов вы не нашли ни одного, который вам понравился? Да. А из-за чего? Ну, из-за их программы. Ну, был один кандидат. Мне вроде его программа понравилась, но потом я увидел его на публике, его речь мне не особо понравилась, поэтому я понял, что в этом году, ну, может, я пойду, может, не пойду, посмотрим. Участвовать буду. Посмотрим. А почему нет, боже мой? А вы определились с кандидатом, за кого будете голосовать? Определился. И за кого? За человека хорошего, который сделает для народа что-то. Не буду участвовать. Я не знаю, за кого голосовать. Мне хотя бы есть 19, но не знаю, за кого. То есть вы не определились? Нет. Мне никто не нравится из кандидатов. Конечно. А вы определились с кандидатурой? Да. И за кого будете голосовать? За Шора. За партию Шор? Да. А почему? Ну, я думаю, что от него больше пользы, чем от других. Буду участвовать. А вы определились с кандидатурой? Конечно, за Гагауза. За кого? Как его? Узун. За Узуна Дмитрия. А почему? Так. Значит, он ближе мне к сердцу. Нет. Потому что вам нет 18. Есть. А почему не будете участвовать? Мне кажется, ничего не изменится просто. То есть ваш выбор не повлияет ни на чего? На что не повлияет, да. Конечно, буду. И за кого будете голосовать? Да я там уже подумаю. А еще не выбрали? Нет, не. А почему? Честно сказать, даже об этом не думал. Analistul politic Nicolae Negru spune că relația dintre Chișinău și Combrate depinde de rezultatul alegerilor de duminică. În opinia analistului, confruntarea dintre guvernarea centrală și cea regională din Găgăuzia va continua dacă la conducerea autonomiei va veni un candidat susținut de Moscova. Bine, vom vedea cine va fi ales, dar dacă va fi ales, vor fi aleși cei care dorește Rusia, desigur că nu ne așteptăm la nimic bun, ne așteptăm la noi confruntări, ne așteptăm la destabilizări, ne așteptăm la punerea biețelor în roate, așa cum s-a întâmplat atunci, de exemplu, când a obținut Republica Moldova statutul de candidat. Ce au zis imediat cei de la Comrat? Dar pe noi nu ne-ați consultat. Asta vrea Moscova și cu Comratul și cu Tiraspolul, ca ei să fie un fel de talaghiri sau un fel de piatră de moară pe gâtul Republicii Moldova și să fie manipulată de Moscova. Unde va dori Moscova, în direcția respectivă să se întoarcă Republica Moldova. Alegerile pentru funcția de bașcan al autonomiei Găgăuze vor avea loc duminică 30 aprilie. Jurnalistul Romeo Cemârtean a reflectat pe larg la Vocea Basarabiei campania electorală din Găgăuzia. În numeroasele sale deplasări în regiune a discutat cu politicienii de acolo, dar și cu alegătorii și acum face bilanțul acestei campanii electorale. În primul rând pot să spun că această regiune este nu numai autonomă, dar chiar și separată de Republica Moldova, are viața ei, interesele ei și cetățenii de acolo, rusofoni care nu cunosc limba de stat, limba română, nu prea sunt racordați la viața de aici și nu prea înțeleg nici care este situația din Republica Moldova, nici încotro se îndreaptă Republica Moldova. Cei 8 candidați la fotolul de bașcan au în principal aceleași viziuni politice, iar programele lor electorale nu se deosebesc prea mult, cu toții având aceeași lozincă pro-rusă și anti-europeană. Această campanie electorală din acest an este mai
dificilă și mai complicată pentru dânsii, din considerent că dacă anii precedenți eram mai clar, mai puțin candidați în primul rând și mai clare viziunile lor și partidele care îi susțineau, acum sunt foarte mulți candidați independenți, dar care totuși au susținere unor partide, mai ales cele de opoziție, și viziunile sau programele lor electorale se repetă. Iar cât privește alegătorul, acesta vrea să trăiască mai bine, indiferent cine este Bașcan. Ei își dau seama că relația cu Chișinău este pe primul plan, este destul de importantă și, în al doilea rând, vor totuși schimbări reale în economie. Deci populismul deja nu este așa de răspândit, așa de crezut și alegătorii doresc ca Bașcanul să fie cu adevărat întors către populație, deci către interesele populației, da, să nu fie pur și simplu cel care proclamă niște idei frumoase, dar în realitate uită de populație și de tot ce a promis. Analiștii de la Chișinău vorbesc despre faptul că la alegerile de duminică din Găgăuzie ar putea fi înregistrată o prezență scăzută și deci ar putea să aibă loc al doilea tur de scrutin. Totuși, în reportajele realizate de colegul nostru, Romeo Cemârtan, mulți interlocutori spuneau că vor merge la vot, dar nu ziceau pentru cine vor vota. Ei au această tradiție, încă cred că din perioada sovietică, că votul trebuie să fie tainic, în secret și consideră că această opțiune a lor trebuie să fie știută numai de ei și rudele lor. M-a surprins altceva, că chiar și mulți candidați, dar și alegători, spuneau că toate pomenile electorale, toată agitația asta, nu trebuie să influențeze. Deci omul trebuie să aleagă, el poate să primească cadourile electorale, dar să voteze tot pe cine dorește el. Încă un specific pentru regiunea Găgăuză este că dacă în oraș există această alegere personală a candidatului și sunt dezbateri în familie și un membru a familiei poate să voteze pentru un candidat, altul pentru altul, în sate totuși este, să spunem așa, o alcătuire patriarhală, tradițională, unde bătrânii satului se adună și ei discută pentru cine satul votează. Rusia a atacat în această dimineață mai multe localități din Ucraina, inclusiv capitala Kiev și din regiunile centrale și sudice, iar cel puțin 9 persoane au fost ucise. În orașul Dnepr, o fetiță de 2 ani și o femeie de 31 de ani și-au pierdut viața după ce racheta a lovit o casă de locuit. Alte 3 persoane au fost rănite. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a condamnat atacul masiv asupra civililor și a promis că Rusia nu va scăpa nepedepsită pentru bombardamentele departe de linia frontului. Apărarea aeriană a distrus 21 din 23 de rachete de croazieră ce au fost lansate asupra orașelor ucrainene. Rușii au folosit și 2 drone. Una dintre rachetele rusești lansate noaptea de 28 aprilie a lovit un bloc de locuit din localitatea Ucrainskaya din regiunea Kiev. Un incendiu a izbucnit la etajele 5 și 6. O fetiță de 13 ani a fost rănită, a comunicat șeful poliției din regiunea Kiev, Andrei Nebitov. Și localitatea Uman a fost ținta atacurilor noaptea trecută. În urma unei lovituri asupra unui bloc de locuit s-au înregistrat mai multe decese. Totodată 17 persoane au fost rănite și primesc îngrijiri medicale. Autoritățile ucrainene au mai precizat că au fost salvați 3 copii, iar lucrările de căutare continuă. O femeie din localitatea Uman a publicat imagini video cu tremurătoare din primele minute de după atac. Racheta popala în dom. Мені всім крові, я не знаю, всі стекла вибило. Тут спали діти, добре, що ми всі живі. Просто ми всі в крові, ми всі.
Imediat după atacuri, liderul de la Kiev, Volodymyr Zelensky, a scris pe Twitter că această teroare rusă trebuie să primească un răspuns corect din partea Ucrainei și a lumii. Nu vom uita nicio crimă, nu vom lăsa niciun ocupant să evite responsabilitatea, spune președintele ucrainean. Totodată, în mesajul său de joi seara, Zelensky a anunțat că la Strasburg a fost adoptată joi o rezoluție prin care se recunoaște deportarea de către Rusia a copiilor ucraineni drept o dovadă a genocidului. Це перше визнання такого факту на рівні такої високої міжнародної організації, що об'єднує держави нашого континенту. Якщо говорити практично, це рішення суттєво допоможе нашій глобальній роботі по притягненню Росії та її посадовців, включно з керівником держави-терориста, до відповідальності саме за геноцид, геноцидну політику проти України. Rusia a pierdut peste 180.000 de soldați de la începutul invaziei, susține armata ucraineană. Numai în ultima zi, 540 de militari ruși au fost uciși. Președintele rus Vladimir Putin a semnat un decret care permite pe viitor deportarea locuitorilor din teritoriile ucrainene anexate care refuză să accepte cetățenia rusă. Documentul presupune că cetățenii Ucrainei sau deținătorii de pașapoarte ale autoproclamatelor DNR și LNR trebuie să devină cetățeni ai Rusiei, fie să declare că nu vor face acest lucru. Cei care vor alege a doua variantă vor fi considerați străini de la 1 iunie 2024 și, în consecință, vor putea fi expulzați de pe teritoriul pe care Moscova îl consideră rus. Un paragraf separat al decretului se referă la deportarea celor care reprezintă o amenințare la adresa securității naționale a Rusiei. Pe 30 septembrie, președintele Federației Ruse a semnat un așa numit acord de aderare la Rusia a teritoriilor ucrainene ocupate din regiunile Donetsk, Lugansk, Kherson și Zaporojie și a declarat că acum locuitorii acestora sunt cetățeni ai Federației Ruse. În copilărie a învățat să sculpteze lemnul pentru a confecționa diferite obiecte la o disciplină școlară. Ulterior a început să facă și lucrări din bronz și metal. Vorbim de artistul plastic Gheorghe Ureche, care zilnic petrece ore în șir în atelier, acolo unde creează opere de artă. Artistul plastic spune că dragostea de artă o are încă din copilărie, chiar de pe băncile școlii. Acum sculptatul a devenit mai mult decât un hobby pentru el. Sunt în cosmosul meu undeva de creație, unde îmi dau frâul liber ideilor și în genere tehnicilor de a sculpta, de a experimenta, de a combina. E o chestie care ești tu singur stăpân pe lucrurile care le faci. Din creația proprie, cred că am în jurul la 20 de lucrări care sunt în atelier, dar mai sunt, cred că, vreo 10 care sunt pe la tabere de sculptură. Am fost și raionul Glodeni, raionul Cahul, prin România. Deși a absolvit Colegiul de Arte Plastice Alexandru Plămădeală și Academie de Muzică, Teatru și Arte Plastice, Gheorghe Ureche spune că a reușit să activeze în mai multe domenii, de la cofetărie și până la construcții. Totuși, arta rămâne a fi domeniul unde se regăsește. Bine că poți lucrezi și 3-4 zile, poți lucrezi o săptămână, poți lucrezi o lună, dar sunt lucrări care poți lucrezi și un an de zile. Adică chiar uneori văd lucrarea, văd combinația de forme, fiindcă, în general, sculptura e o modelare dintre lumină și umbră. Uneori văd în imaginația mea o combinație de forme, de o complexitate oarecare, o fac ca o schiță în lemn sau în dependență, sau în plastilină, o modelez sau în lut, după care ajunge o stadie că uite, îmi place, dar aș vrea ceva mai mult. Lucrarea numită Pătratul lui Malevici a fost realizată de către artistul plastic în jumătate de an. Sculptura este o combinație dintre metal, bronz și lemn. Artistul plastic ne-a mai povestit că sculptura este ca o meditație. Atunci când vede o buturugă, o privește îndelung și se lasă în voia imaginației, așa că dintr-o bucată de lemn se naște o lucrare de artă. Mulți spuneai, dar ai luat o bucată de lemn și ai sculptat-o care o găsești. Nu, uneori trebuie să cauți lemnul potrivit pentru sculptura potrivită și iarăși chiar și cu piatra. Parcă îți pare, băi, dar pe o piatră. Nu, mergi în carieră, o cauți până o transportezi, după care o analizezi. Sincer, muncesc destul de mult. Practic, ies dimineața pe la orele 8, dacă sunt în atelier,
și acasă merg înapoi pe la orele 10 seara. Acum Gheorghe Ureche creează sculpturi parcă rupte din poveste. Sculptura e, practic poți să spui că e aproape ca și construcția. E o specialitate destul de murdară, adică chiar să modelez și în același lut, în plastilină, sculptez în piatră, în genere praf mult, în lemn, iarăși mult, mult strușcă, cum s-ar spune. Bronzul, iarăși tot are chestii când de topirea metalului, sunt gaze de sudare. Lucrările lui Gheorghe Ureche au ajuns și peste hotarele țării. Doamnelor, domnilor, știrile se încheie aici. Nu pierdeți principalul buletin de știri de la 18.30, prezentat de colega noastră Nicoleta Toacă. Oricând ne găsiți pe vocea basarabiei.md, Facebook, Instagram și pe platforma YouTube. Urmează datele meteo, rămâneți alături de Vocea Basarabiei, vocea care ne unește.